Arion inspira adânc, iar sabia runică pulsa în mâna lui ca o inimă vie. Furia, durerea și hotărârea s-au amestecat într-o singură voință: să rupă lanțul care ținea umbra strămoșului legată de această lume. S-a aruncat înainte cu o viteză care părea a sfida legile timpului. Umbra a lovit înapoi, dar Arion a tăiat prin valurile de întuneric cu o precizie nemiloasă. Lama albă a sabiei a străpuns din nou pieptul de armură și de această dată a pătruns până la miez. Din lovitura aceea a erupt o suflare de lumină atât de puternică, încât cristalele încăperii s-au topit în avalanșe sclipitoare. Umbra a încercat să se adune, să se regenereze din reziduurile trecutului, dar Arion a continuat. Lovitură după lovitură, nemilos, tăind fir cu fir din legătura care îl ținea pe strămoș prizonier. Umbra strămoșului, cu vocea sfâșiată: dacă mă ucizi, vei rupe rădăcinile, vei rămâne fără ecou în lume. Dar Arion nu s-a oprit. În ochii lui se citea aceeași hotărâre care l-a dusese până aici. Nu ura, nu dorința de glorie, ci dorința de libertate pentru cei mulți. În ultima lovitură, el a înfipt sabia direct în miezul umbrei. A fost un suflu, un gem lung, ca un vânt de iarnă care se stinge. Umbra s-a sfârmat în praf și cenușă neagră, iar cenușa s-a risipit în jur ca niște petale reci. Sala a rămas tăcută, iar ecoul ultimei bătăi a sabiei a părut să lege pentru o clipă întreaga lume. Aurealis însă a răspuns. Cristalele au vibrat, o undă caldă a trecut prin oraș și pentru prima dată de când Arion venise aici, s-a simțit ușurarea. O povară veche se ridica. Fețele încăperilor au revenit la lumina lor clară, iar umbrele care odinioară pândeau colțurile au dispărut. Serafina, cu glasul ușor tremurând: ai făcut alegerea. Ai rupt o legătură veche și ai plătit prețul. Strămoșul tău e liber de lanțuri. Dar, Arion, unele fire din tine s-au rupt odată cu ale lui. Arion simți un gol ciudat în piept, o zonă în care, înainte, stătea ceva familiar. Amintiri, cântece, promisiuni spuse la gura sobei. Acum totul era mai palid. Era câștigător, dar prețul fusese pierderea unor ecouri ale trecutului. În piața centrală, oamenii cristal, entități care locuiau Aurealis și care păstraseră vie memoria locului, ieșiră la lumina străzii. Un murmur se ridică, un amestec de teamă și recunoștință. O bătrână de cristal se apropie și îi pune o mână rece pe umăr. Bătrâna de cristal: ai făcut ceea ce trebuia. Fără umbra, orașul poate renaște. Dar fii atent. Lumea de dincolo